ce ar trebui să facă pacienții care au astm pentru a se feri de poluare? Ei, din păcate, sunt unii dintre cei mai afectați de poluare. În zilele când poluarea este mare, în atmosferă, ei se simt mult mai rău, au nevoie să-și administreze medicamente mai multe și poluarea din interiorul casei poate să-i afecteze. Ce ar trebui să facă, în primul și în primul rând? Există niște date care se pot găsi relativ ușor pe internet cu zilele în care sunt poluate și poluarea din zona lor. Le-aș recomanda să nu iasă în acea perioadă sau să nu deschidă geamul în acea perioadă. De asemenea, ventilația în interior ajută foarte, foarte mult. În interior putem să ne controlăm destul de bine pe mediu și să nu ne expunem la poluanți. Și un al treilea lucru, dacă chiar astmul e greu de controlat datorită poluării, se pot folosi în anumite camere și purificatoare de aer. Și ele au efect în acea cameră.